Bine v-am venit la un nou video. Astăzi mă voi juca Steel Brain, da, știu că nu sunt așa de bun, dar stai să vă arăt indexul cum era mai de mult. Stați cam lag, încă un pic. Vă arăt. Stați aici. Stai indexul. Și vă rog să mă ajutați la index să-mi fac baza de Halloween. Îmi place mie să zic Halloween. Halloween. Bun. Ăsta e contul meu nou, că celălalt mi l-am pierdut. Ăsta e indexul, dar stați că mai am din index. Știu că n-am avut așa de bune, dar n-am ce face. Bine, în asta să vedeți mai jos ce am avut. Mai de mult ce am furat de la un prost. Spaghetti toaletti. Și atât am avut. Atât am avut, din păcate. Vă rog să dați follow, să dați follow, să dați distribuire, ca să pot și eu să fac live-uri, să fac proof-uri. Dar cu asta nu pot să fac proof-uri. Am doar 11 abonați. Și de-aia vă zic. Acum nu știu ce să fac. Aștept până vine ceva pe bandă. Tot am ce de făcut. Mai fac și eu invizibil, văd cine mai intră pe server. Și să știți că nu voi putea face proof-uri, că ăsta nu e serverul meu. Nu am servere private. Voi băga în bază și voi aștepta. Voi mai plimba, voi face alta. Până atunci, o mică pauză publicitară. Vă rog, dați follow pentru mai multe videoclipuri, că vă pot învăța să dați kendama. Vă pot zice kendame bune, îmi trimiteți poze acolo și să-mi dați follow și de pe TikTok. Și vă rog să distribuiți și să le ziceți la prieteni să-mi dea follow. Bun, hai să vedem ce să mai fac. Intru pe public, să fur. Da, să mi le vând. Tot nu bine fură. Și așa n-am ce face cu ele, cam bilioane numai. Noi de mult avem QE. Dar m-am bătut pe... cum îi zice? Că doar odată mi-a picat Pokémon Punky și m-am bătut pe el. Mamă, toți banii, că aveam vreo 15 QE aveam. Și toți banii mi-au luat de ăla. Și stați activi, că după asta o să mai fac un videoclip cu 99 Nights in the Forest. Intru pe public. După aceea o să fac un videoclip cu 99 Nights. Deci fix Giană, fiți. Giană. Vă zic. Să mai fi jucat pe privat. Eu. În fine. Halloween. Hai mă proștilor, dați-mi și mie unul care să aibă un telemorte ceva.
dacă nu-mi vedeți, Cimpanzini bananini. că eu tot pun așa degetul când mă mișc, că nu pot să mă mișc așa că tot se vede. Așa, gata, am găsit. Dacă nu-mi vedeați mâna, să știți că eu tot atingem cu mâna ăla ăsta de nu mă vedeați. Cred că am văzut vreun tititi sahur de ăla. Sunt foarte mulți sahuri în joc, dar tung sahur din păcate a fost scos, știți și voi. Tot. Cred că peste câteva minute voi închide și tot. Frigo Camelo. Scuzați-mă. Frigo Camelo. N-am zis nimic. Era să înjur, dar m-am abținut. Fac content de copii și de aia. Dar pe contul de pe TikTok fac content pentru adulți. Ce are copilul ăsta în bază? Cred că o să închid videoclipul. Bine. Dacă v-a plăcut acest videoclip, să dați like și follow sau acesta și voi la codul Tracodu cotulu de la Pela Dustu. Dacă v-a plăcut acest videoclip, să dați like, follow și share. Și eu am fost Mati. Stai, fix, nu închid încă. Să văd care este în bază și după ce închid. Da, cred că m-am uitat degeaba. Bine, acesta a fost videoclipul și sper că v-a plăcut. Să dați like, share și mai multe. La revedere!